Roșiile mai dulci parcă sunt mai bune pentru unii oameni. Dacă doriți roșii mai dulci, unul din cele mai importante lucruri pe care le puteți face este să vă decideți asupra soiului potrivit, deoarece unele soiuri sunt cunoscute a fi mai dulci decât altele. Roșiile mai mari, cum ar fi roșiile Beefmaster, sunt de obicei mai puțin dulci decât roșiile mai mici sau roșiile Sherry. Selectați soiuri care au mai mult frunziș, care tind să aibă arome mult mai profunde. Asigurați-vă că există multă materie organică care conține mult sulf și potasiu, care permite aromelor de roșii să se dezvolte pe deplin. Fertilizarea cu cenușă ajută la obținerea de roșii mai dulci. Asigurați-vă că roșiile primesc suficientă lumină. Mai multă lumină solară înseamnă o fotosinteză mai activă, ceea ce înseamnă cantități mai mari de carbohidrați care se traduc în mai mult zahăr și acid. Încercați să vă plasați roșiile într-o zonă în care să poată primi minim 6-8 ore de lumină solară în fiecare zi. Evitați udarea excesivă a roșilor în timp ce doriți să vă păstrați roșiile bine udate, lăsați-le să se usuce între udări. Este mai bine să le udați bine de 2 ori pe săptămână decât să le udați în fiecare zi a săptămânii. Alegeți soiuri de roșii portocalii, galbene sau chiar roz. Roșiile roșii tind să aibă mai mult acid decât zahăr și sunt de obicei mai puțin dulci decât acestea în alte culori. Roșiile cultivate într-o poziție care primesc cel puțin 6 ore de lumină solară sau 8 sau chiar mai mult vor dezvolta fructe mai dulci. Face bicarbonatul de sodiu roșiile mai dulci? Această idee vine din faptul că, deoarece bicarbonatul de sodiu este alcalin cu pH 8, neutralizează oarecum aciditatea solului și la rândul său scade aciditatea fructelor de roșii și asta ar oferi cumva un gust mai dulce. Dar bicarbonatul de sodiu nu îndulcește roșiile. Unele soiuri de roșii sunt în mod natural mai dulci decât altele și această dulceață provine din alți factori, nu din aplicarea unei substanțe alcaline pe sol. Pentru a avea soiuri de roșii dulci, grădinarii își cultivă propriile răsaduri și aleg soiuri de roșii cu arome deosebite.